Statele Unite au trimis un mesaj extraordinar de dur în care au atenționat nu mai veniți ilegal. Și dacă stați ilegal în Statele Unite, voi ăștia din România, vedeți că venim peste voi. Asta n-a fost un semnal să-i sperie și să facă niște boți analfabeți ai lui Predoiu. Care spun că nu se mai duc în America. Că nu se mai duc în America, că parcă e impresionat America de niște boți analfabeți ai lui PNL, PSD și UDMR, Alianța Pro-Europeană. Nu. A fost un mesaj foarte dur. Atenție! Că știm foarte serios, atenție, știm foarte serios, mafia românească cum a fost penetrată de mafia mexicană și de mafia latinoamericană. Știm exact cum se încearcă vărsarea pe teritoriul României a traficului pedofilic, a traficului de organe și a traficului de droguri, care să se unească cu mafia ucrainiană. Tovarășul Predoiu caută în continuare legionari, dar arestează niște cetățeni occidentali pentru turism sexual. Eu vreau să umpli pușcăriile României cu pedofilii occidentali și traficanții de droguri. Corect, n-am văzut nicio deschidere în ultimele de la alegeri încoace. Nu, dar de la alegeri încoace, vedem numai la așa, nu vedem la influencer și la ăștia la cei care promovează democrația. Deci, aceste două mesaje sunt extrem de dure, dar ele vor continua.